Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Da, dacă vă întrebați de ce n-am filmat ieri, pur și simplu n-am avut timp. Dar în episodul de astăzi vreau să ne construim o casă. Sunteți pregătiți? Eu cam da, avem nevoie de topor. Bun. Deci hai să repede, să începem. Bun, deci topor. Știu, e topor aici, dar... De fapt, stai că-mi fac unul. Căutam un topor de ăla, stone, dar n-aveam. Și eu zic, de ce nu? Hai să ne facem unul. Că tăiem mai repede copacii, se pare că se face noapte. Bun. Deci se face noapte. Nu e asta, de fapt chiar mâine o să fie un vlog și v-aș ruga să-l urmăriți. O să mergem la KFC. Bun, hai să ne uităm la soare, la priveliște, mai de fapt. Și bun, hai să ne culcăm. Bă, dar unde-i patul? Da, uite aici. Curcaserăm dacă nu aveam patul. Hai să-l pun repede. Bă! Oh, God! Așa. Nu merge să-l pun! LOL! Fucking reclamă! Urăz reclamele. Pe voi nu vă enervează. Cel puțin pe mine, da, mă enervează la culme. Bă, știi ce? Acum am realizat că nu este foame caracterului. Hai să ne luăm mâncare la noi. Deși văd chiar bine că am o mâncare în mână, da. Hai să luăm și mai bun. Și să mergem la tăiat. Ei, m-am dus să tai un copac. Știți melodia? E cunoscută. Dar cred că... Hai să tăiem copaci. Bun. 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 S-aude ciudat, s-aude bang când dai copac. Sunt curios dacă e la fel și la... Da, e cam ciudat. Nu știu de ce. Nu mă întrebați pentru că n-am nici cea mai mică idee. Hai că mai am niște bucăți. Deja nu mai putem alerga. Bun. Bun. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai vreți episoade de Minecraft. Bun. O să facem cumva să mai avem nevoie să omorâm animale. O să ne facem o fermă, cum au țărani, care... Cum au năsoși. Bun. Stai, mai erau copaci de ea? Și nu-i văzut eu? Da, lol. Respectiv cu seria în care luăm case din comunitate. Seria o să fie un episod odată la 2 zile, da? Deci nu o să fie zilnic. Minecraft o să fie zilnic. Și Trollface Video Memes.
Bun. Cred că avem destul copaci. Stai mă, ce fac eu aici, frate? Să căutăm mai întâi locurile, să ne facem casa. Hai să mergem departe. Uite un crafting table. Așa o lăsăm aici. Deci mai întâi să căutăm un loc unde să ne facem casa. Și o să mergem să luăm lucrurile înapoi. Și îmi dă o reclamă. Da, ora de reclamele. Voi nu? Ba, eu da. Sunt enervante. Eu cred că e un loc bun aici. Bun. Fac. Bun. Bun. Aici. Trebuie să ne ducem pe până la crafting table-ul ăla. Unde pleci? Vino mă să te omor. Mamă, cât ce puraș, frate. Dacă îl găsesc un sat, o să iau un morcov și o să-i pun într-o pușcă. Scuze. Omoare că trebuie să supraviețuiesc. Normal, facem o lopată. O să vedeți imediat de ce. Aș alerga doar că o să-mi scade hangarul și nu vrem asta. Vedeți de ce? Ne făcurăm lopata. Acum vedeți de ce ne-am făcut lopat. Dacă se aude ceva pe fundale, ceva audio de la editare. Dar, bun, lăsați asta deoparte. Hai să ne vedem aici de treaba noastră. Găsirăm de asta, o să ne facem fermă. Hai că sărăm norocoși. Bun. Sper să ne ajungă lemnul. Ok. Bun, nu ajunge lemnul, deci trebuie să tăiem copaci. Uitați în ce vreau să zic. Dacă vă vine să credeți. Bun. Bun. Să tăiem aici copaci. Deja am filmat 8 minute. Pentru că suntem mai ocupați cu casa, ce naiba. Bun. Acum, hai să facem așa. Și apoi aici așa. Și fac. Da, cred că am făcut o mică greșeală. De fapt, bă, nu. Doar că o să folosim mai mult lemn decât trebuia. Bineînțeles. Stați puțin. O să tai pe filmare până... O să tai pe filmare, da? Ei, ne vedem într-o secundă.